seara și bine ați venit la timpul nostru de încurajare și rugăciune. După ce se termină izolarea, promit că 2 săptămâni nici nu mai intru în casă. Suntem deja în izolare de mai multe săptămâni. Mă întreb, v-ați împrietenit mai bine cu voi înșivă? Fiecare suntem niște surse inepuizabile de eșecuri. Stephen Pyle, în cartea Incompleta a eșecurilor, a ridiculizat cele mai monumentale gafe ale istoriei. De exemplu, profesorului Edison i-a spus că este, citez, prea prost ca să poată învăța ceva vreodată. Sau profesorului Einstein îl descria pe băiatul Einstein ca fiind, citez, încet la mânie, nesociabil și pierdut pentru totdeauna într-o lume de visuri nebunești. Am încheiat citatul. Sau, redactorul șef l-a concediat pe Walt Disney de la ZR pentru motivul că, citez, este lipsit de idei. Am încheiat citatul. Sau, directorii de la studiourile Disney au refuzat producerea trilogiei Războiul Stelelor, motivând că, citez, nu va avea succes de casă. Am încheiat citatul. Și lista monumentalelor gafele istoriei ar putea continua. Ce mă privește asta pe mine? Cu toții suntem niște surse inepuizabile de gafe, de eșecuri. Uneori din vina noastră, alteori nu. Eșuăm în relațiile noastre, eșuăm în familiile noastre, ca copii, ca soți, ca părinți. Eșuăm în relația cu Dumnezeu și îi producem întristare. Și eșecul acesta lasă un gust amar de netrebnicie, de înstrăinare și nu în ultimul rând de vinovăție. Iacov ne aduce aminte, toți greșim în multe feluri. Sau, ca să folosesc un morfism ironic, nimic nu reușește atât de bine ca eșecul. Eșecul este garantat. Așteptați-vă la el. Cu toate acestea, am o veste încurajatoare. Dumnezeu nu este surprins de eșecurile noastre. Și mi-aduc aminte că în Psalmul 103:13, cuvântul lui Dumnezeu spune astfel: cum se îndură un tată de copiii lui, așa se îndură Domnul de cei ce se tem de el, căci el știe din ce suntem făcuți. Își aduce aminte că suntem țărână. Așa că vă reamintesc, Dumnezeu ne înțelege. Nu ne găsește scuze, nu spune răului bine, ci doar are o compasiune nemărginită față de noi. Și apoi mai am încă o veste încurajatoare. Eșecul este un eveniment, nu o persoană, nu tu. Eșecul nu trebuie să ne pună jos. Pavel spunea în 2 Corinteni, capitolul 4, versetul 7, suntem încolțiți în toate chipurile, dar nu la strâmtoare. În grea cumpănă, dar nu deznădăjduiți. Prigoniți, dar nu părăsiți. Trântiți jos, dar nu omorâți. Puterea aceasta nemaipomenită vine de la Dumnezeu, spune Pavel, nu de la noi. Sau, cum spunea Alexander White, sfinții cad, apoi se ridică. Cad și apoi se ridică. Și tot așa până la ceruri. Aceștia suntem noi. Cădem, apoi ne ridicăm. Și de fiecare dată când ajungem din nou în picioare, suntem un pic mai puternici. Așa că asumă-ți eșecul. Nu te menaja. Răspunderea nu se transferă. 2. Cere-ți iertare și accepte iertarea lui Dumnezeu, pentru că El, Dumnezeu, nu ne face după păcatele noastre și nu ne pedepsește după feredelegile noastre. Și 3. Ferește-te să judeci eșecul altuia. Pentru ce să te acuzi singur și să-ți pregătești următorul eșec? N-am să uit niciodată povestea unui eșec victorios. Eram cu grupa de adolescenți acum mai bine de 10 ani. Și împreună cu ei am organizat o seară de vânătoare de indicii. Am numit-o cabina telefonică pentru că întreg evenimentul se desfășura într-o serie de cabine telefonice împrăștiate prin oraș. Tinerii trebuiau să meargă în echipe la diferite locuri unde se aflau, încă pe vremea aceea se mai aflau niște cabine telefonice. Mergeau cu echipa, când erau acolo, primeau un telefon pe telefonul fix din cabina,
telefonică, primeau următorul indiciu să meargă la următoarea locație de unde trebuiau să îndeplinească niște sarcini. N-am spus niciodată seara aceea. Ne-am strâns acolo cu toată grupa de adolescenți și am hotărât să îi împărțim în patru echipe. Dintr-o dată, în acea seară, era prima seară, prima dată când la grupa de adolescenți apare băiatul acesta. Pentru o vreme, am crezut că este un înger. Pentru că imediat după eveniment nu l-am mai văzut luni de zile și apoi a reapărut. Dar în seara aceea, băiatul acesta apare între noi. Era un băiat cu sindrom Down. Când l-am văzut între noi, nu știam în ce echipă să-l pun. Îmi cunoșteam adolescenții, știam că sunt foarte competitiv, știam că vor să câștige, fiecare va vrea să câștige. Și băiatul acesta urma să fie o povară. Am încercat să-l lămuresc să nu intre nicio echipă, să rămâne cu mine la biserică, să-i așteptăm pe ceilalți. Băiatul nu vrea să concureze. De teamă să nu-l jignesc, să nu-l apăs. Am luat hotărârea, bun, îl pun într-o echipă și l-am pus fără să-i întreb dacă vor, dacă nu vor, ești în echipa cu tare. Era acolo un băiat mai zdravăn, mai foarte competitiv, dar și foarte puternic. Și am zis, poate o să aibă el grijă. L-am pus în echipa aceea fără discuții și o porni la drum. Și competiția a început. După vreo oră și jumătate, apare prima echipă, câștigătorii. Nu trec 10 minute, apare a doua echipă, locul 2. Mai trec vreo 5 minute, apare a treia echipă, cei de pe locul 3. Și așteptam pe cei de pe locul 4, ultima echipă, să ajungă și ei înainte de momentul premierii. A mai trecut un sfert de oră, n-a apărut nimeni. A trecut o jumătate de oră, încă n-a apărut echipa a patra. Începeam să mă îngrijorez. După vreo 45 de minute, aproape o oră, apare echipa a patra. Îi vedeam fugind pe stradă. Și undeva înspre coada echipei, era băiatul cu sindromul Down. Luat de mijloc și cu mâna pe după umeri, de băiatul acela mai zdravăn. Și aproape ridicat pe sus, fugea cu ultimele eforturi să ajungă și ei să-și încheie cursa. Au intrat în curte și au mers la premiere. Și acolo s-a întâmplat cel mai grozav lucru pe care mi-l aduc aminte în anul acela. Premierea. Echipa numărul 3, câștigătorii, aplauze și primesc premiul. Echipa 2, aceștia sunt, îi prezentăm, își primesc premiul, aplauze. Echipa 1, marele aplauze, își primesc marele premiu, aplauze. Echipa 4 rămâne nepremiată. În momentul în care echipa 1 și-a luat premiul, spre surprinderea mea, am făcut liniște și au spus, noi credem că locul întâi îl merită echipa a patra. S-a lăsat liniște? Cei din echipa 1 au mers și au predat premiul echipei a patra. Locul 2 și locul 3 și-au luat premiile și le-au dat echipei a patra. Pentru că cumva tinerii aceștia au priceput că echipa a patra a fost dezavantajată. Și astfel eșecul lor s-a transformat în victorie. A fost una dintre cele mai frumoase seri petrecute împreună. Pentru că am văzut cu ochii mei ceva autentic. Am văzut cu ochii mei și am făcut această analogie de foarte multe ori. Eșecurile pe care le simțim pot fi transformate în victorie. Și cred că ceva de felul acesta se va întâmpla cu fiecare dintre noi. Și atunci am învățat lecția aceasta. Câștigătorii nu sunt cei care nu întâmpină nicio dificultate, ci sunt aceia care se ridică de fiecare dată când cad și tot așa până la ceruri. Deci, dacă nu ați făcut-o încă, împrieteniți-vă mai bine cu voi înșivă. Și dacă în această seară am vorbit despre eșecuri, despre cădere și ridicare, despre eșecurile ce se pot transforma în victorii. Vă invit, în timpul care urmează, să vă luați un timp de rugăciune pentru voi înșivă. Cum ar fi să vă enumerați eșecurile percepute din săptămâna aceasta? Să vi le exprimați, să vi le împărtășiți și să vă rugați unii pentru alții. Sau altceva. Stați și vă gândiți împreună cu familia.
Care sunt cele mai mari 3 eșecuri? Sau 2? Sau 1? Care sunt cele mai mari eșecuri ale vieții mele pe care le-am experimentat? S-ar putea, împărtășiți-le, și s-ar putea să găsiți sprijin în celălalt. S-ar putea să găsiți eliberare. Enumerați-vă eșecurile și rugați-vă unii pentru alții. Rugați-vă pentru copiii voștri. Dacă dorm deja, mergeți la patul lor, așezați-vă mâna pe capul lor și aduceți înaintea Domnului. Dacă sunt treși cu voi, strângeți-vă la oaltă și purtați în rugăciune. Dacă sunt mari la casele lor, rugați-vă pentru ei și familiile lor. Dacă nu aveți copii, rugați-vă pentru copiii care vă intersectează viața într-un fel sau altul. Haideți să ne împrietenim mai bine cu noi înșine și să ne aducem aminte că Dumnezeu ne înțelege și că eșecul este un eveniment, nu o persoană. Vă invit să vă rugați în familiile voastre în timpul care urmează și până la transmisiunea următoare, pe via Lui, în via Lui.